Despre asta vreau să discutăm, despre stabilirea obiectivelor, dar nu doar să discutăm, vreau să lucrăm ceva practic și nu e greu de... Pe Elena Slab a menționat-o când a intrat, dar n-am salutat-o așa în mod personal. Scuze, Elena. Mă Da, bucur că ai reușit să intri alături de noi și Elena Magda. Bună Doamne, ce seara, în bucurie! Două întârziere. Alina, bună două seara. Elena. Da. Bună, bună. Mai așteptam și pe Alina Muraru. Bună Bine, seara! bună E aici. seara. Nu, nu, stați să mă uit. Nu e Alina Hai, Muraru. nu e Alina. Mm-mm. Elena, tu ai salutat? Nu, Cristina a salutat. Eu am Hai, salutat, da. ce frumoase sunteți. Bună, Cristina, vreau să fac o Atât poză acum. suntem. Să mai fac o poză, ok? Mm. Zâmbiți, vă rog. Ha, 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 nici chiar așa. Stați că și Ramona și-a deschis. Alina Măciucore, ai putea să-ți mai deschizi un pic camera? Bine, dacă, na, Alina Brudan mai face poze când prinzi. Când Da. mă prinzi pe mine cu gura deschisă, Eu în toate sunt cu gura deschisă, în toate. Și la înregistrări arăt fatal. Rău. Când poate nu înțelegeți, mă scuzați că mai îmi scapă câte o vorbă spaniolă. Dacă nu e vorbesc numai nicio problemă. spaniolă, Bun. Haideți, așadar, se vede acum prezentarea. Da, da. Da, se vede. Dar Bun. e în chineză sau în japoneză? Da, e o poză așa pusă acolo. Nu e, deci aici e doar titlul. Deci vreau să zic că folosim instrumente eficiente folosite în coaching. Întrebări deschise și roata vieții e un instrument de coaching. Eu la John Maxwell cred că l-am văzut prima dată în 2020 și da, l-am folosit apoi și cu Valerie Barton, care e mentorul nostru pe culoarul de coaching din America. Bun. Deci, menționăm astăzi roata vieții, pornim de la ea, pentru că e un mod mai simplu de a seta niște obiective, gândindu-te la mai multe arii din viață, deci clasificând așa pe arii de viață, pentru că tindem să ne gândim unele persoane să ne punem niște obiective numai financiare, alții au doar sănătatea în minte și nu-i mai interesează. Da, să fiu sănătos, că restul nu știu ce. Dar, normal, dacă nu avem așa un echilibru în fiecare arie din viața noastră, s-ar putea să nu funcționăm chiar bine. Deci, roata vieții este un instrument de coaching extrem de eficient, folosit de profesioniști pentru a obține o imagine clară a echilibrului personal și profesional. E reprezentată sub forma unui cerc împărțit mai nou în 10 secțiuni, dar puteți să-l puneți și în 8 secțiuni, să alegeți cele mai importante domenii pe care considerați voi. Aici noi avem câteva menționate, dar puteți să le schimbați. Și aici iar e o poză așa. Domeniile aici sunt 6, mai am câteva menționate mai jos, deci am luat pe partea, să zicem, fizic, sănătate și vitalitate, partea de emoții, partea de familie, acum le iau așa aleatoriu, nu au o ordine și o importanță. Toate sunt importante și în funcție de valorile noastre, noi le dăm o importanță mai mare unora decât altora. Timp liber, creștere personală. Acum o să vi le mai menționez să puteți, dacă o să vă doriți, ori faceți voi așa pe repede înainte o roată pe foaia voastră. Deci știți, aveți acolo, ați fi putut descărca, dar n-am zis că nu-i cazul neapărat să lucrăm acum, să stăm mult pe roata vieții și pe a ne oferi note aici. Dar dacă vreți totuși să faceți un cerc mare, să-l împărțiți în cât vreți, 8 sau 10, haideți să o luăm astăzi cu 10. Până acum, deci modelele sunt cu 8 domenii pe grup. Dacă dați acolo la resurse, găsiți la media, link-uri și nu mai știu cum se numește, documente.
Deci găsiți pe grup. Da, nu-i cazul și oricum a pus și o colegă acolo, am văzut, Ileana, că a pus o roată și pe aceea puteți să o descărcați. Dacă vreți, nici nu m-am uitat câte domenii sunt pe ea și care sunt. Dar, da, dacă vreți, desenați o roată, puneți acolo familie, sănătate, timp liber, echilibru emoțional, mediu, aici poate intra la și ecologia și, da? Creștere personală, viață socială, prietenii, că pe prieteni și conexiunile nu le punem împreună cu familia, alții pun doar familie, adică relații și acolo intră și viața socială și familia. Da, e cumva să le punem împreună, că da, nu sunt chiar. Deci eu le-am separat acum. Era doar relații, parte de relații înainte, relaționare și relații. Finanțe, muncă și carieră și spiritualitatea. Aici sunt persoane care pur și simplu nu au credință în Dumnezeu sau nici nu își exprimă o religie, o credință și aici pun partea lor de misiune personală, contribuția în lume. Ați reușit să desenați acolo pe o foaie de hârtie un cerc împărțit așa ca o, înainte tot ziceam, ca o pizza mare împărțită pe felii și în dreptul fiecărei feliuțe să-i dați câte un nume, adică să puneți acolo un domeniu de viață. Și dacă ați reușit să vă puneți acestea, dacă nu, nu știu, să vi le mai menționez, deci fizic, acolo intră sănătatea, vitalitate, emoții, mediu, creștere, dezvoltare personală, timp liber, familie, viață socială, muncă și carieră, finanțe, aici poate fi la partea financiară, economii, investiții, cine știe, poate unii rate, deci e important și domeniul ăsta, financiar și spiritualitate. Bun. Ideea era cu roata vieții să vă acordați în funcție de nivelul vostru de satisfacție o notă pe o scară de la 1 la 10, de la 10, cum considerați voi că stați în momentul de față. Și așa repejor, dacă puteți să vă dați câte o notă. Mă gândesc că o să vă fie destul de ușor celor care v-ați tot făcut roata vieții. Simona, ți-am făcut, nu? Roata vieții. Da, da, nu mai știu. Dacă îți trimit modelele, o să le recunoști, că na, e ceva Da, timp. și Da, o tu, să le repun. Da? scuză, mai devreme ai mai completat, că aici noi avem decât 4, nu? Mhm. Pe care le ai, Simona? Păi aici mi-arată viața socială, finanțe, muncă și carieră, spiritualitate. Da, uite, le vezi pe astea alte. Acum, da, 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 da. Fizic, familie. Da, da, da. Acum, Ileana, bună seara. Dacă poți să-ți închizi, te rog, microfonul. Mă bucur să te văd. Da. Am intrat mai târziu că am fost la un curs și acum am terminat. Bună Da. seara, mulțumesc! Ok, n-ai intrat prea târziu pentru că tu tocmai ce ai spus, ai menționat pe grup că ți-ai făcut roata vieții, deci ești până aici, ești ok. Dacă tu ai roata vieții făcută anterior, ai putea să-ți o aduci în față ca să te uiți un pic la ce punctaj ți-ai acordat tu acolo pe o scară de la 1 la 10. Nu? Asta ai făcut, ți-ai acordat punctaj. Da, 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 mi-am acordat punctaj, sigur. Ok, bun. Și atunci mai departe, vreau să, dacă poți, să lucrezi împreună cu noi pe ce vrem să lucrăm în seara asta, legat de obiective. Bine. Deci, acum, doamnele, colegele noastre din grup, lucrează pe asta. Am zis să facem o roată, să o împărțim în 8, în 10, fiecare în cât dorește. Tu în câte domenii ți-ai împărțit-o? Erau în 8 domenii.
În 8 am lucrat și eu până acum cu fetele, tot așa am modelele pe grup. O să le repun din nou să le mai vedeți, dacă o să vreți să reveniți la ele. Acum am menționat eu 10 domenii de viață, dar fiecare ori 8 ori 10 și pe care consideră că sunt mai importante, putem să le înlocuim. Nu sunt neapărat bătute în cuie astea care zic eu. Bun, acum, măcar insistați să vă uitați pe cele care vi se par vouă cele mai importante. Primele 4, să zic, da? Aș vrea așa, în mare, să vă dați o notă la fiecare, totuși. Măcar să vă dați așa o notă de la 1 la 10. Pot să le văd și eu pe celelalte 4 care erau mai jos? Mulțumesc. Cu drag. Ideea aici pe roata vieții era, după ce ați scris și v-ați dat o notă, să spunem că 1 este în centru și 10 este spre finalul cercului. Deci mergeți 1, 2, pe fiecare, așa ca și un grafic, trebuie să fie oare Lavinia, se înțelege, nu? Ai mai făcut vreodată roata vieții? Nu. Ai putut să vezi pe grup asta ce a pus-o măcar Ileana? Nu am intrat. Chiar voiam să intru. Acum încerc să scriu. Acolo la media, nu? Sau unde? Da. Da, mă uit imediat. Stai să mă uit dacă nu găsesc eu o roată mai... Da, nu știu. De pe laptop nu știu dacă mi-e salvate aici la... Nu, uite pe ce mă duc. Da, am găsit-o. Aceasta Ai acolo. găsit-o? Da. Ok. Aia e completată, oare s-au pus-o goală? Este Cred că e goală, așa-i? goală, da. Ok, dar totuși se vede, da? Uite, da, chiar se vede. De la 1 la 10, deci 1 în centru și ai 10 liniuțe, cum ar fi. Acum voi nu stați să trasați circulețele alea, vă aproximați între 1 și 10, dacă aveți 8, sunteți aproape spre exteriorul cercului, da? Dacă aveți 5, vedeți cam... Oare se vede aici ce am pus eu acum pe ecran? Roata asta. Eu văd cele Nu. 4 E Nu nu se se exact. vede. Ok, Cele da, deci 4... nu-i share-uit, nu-i share-uit ce... I-am deschis WhatsApp-ul acum, dar în fine. Deci se vede, nu? Totuși, adică ți-ai dat seama, v-ați dat seama, este cineva care nu înțelege cum să-și acorde punctajul ăla? și punctajul ți-l acorzi În funcție de gradul de satisfacție pe care l-ai aha, acum. pe care l-ai astăzi. Exact, că nimeni nu știe ce e la tine în familie sau cum stai tu cu sănătatea, dar cât ești tu de mulțumită de sănătatea ta în momentul de față, să zicem. Pe o scară de la 1 la 10. Ți-ai dat 8 sau 9, că ai mai putea un pic să umbli la regimul alimentar sau poate vrei să mai faci sport, zic, știi? Da, Exemple. da. Ok. Deci, așa. Da, eu Acum, mi-am nu dat. stați mult să vă Eu gândiți. mi-am dat note. Mi-am dat. Super. Ok. Deci, și acum ar fi bine să unești toate acele, deci să faci un arc de cerc în dreptul familiei, în dreptul, deci și să vedeți dacă cam ce figură geometrică obțineți, cam ce schemă obțineți acolo. Păi. Oh. Și îmi pare rău că nu am știut că nu știu cum să o șeruiesc pe asta, că ar fi fost super tare. Deci nu, dacă nu știu, deci dacă dau share din WhatsApp, adică în primul rând nu știu să dau și l-aș opri pe celălalt, dar nu contează că l-aș opri.
Știți, v-aș Puteți fi să trimiteți pe dat... grup, pe Messenger, prin Dar WhatsApp. este pe grup, dar e acolo, Ramona. Este pe grup. La Da, media. da. Deci este pe grup. Deci voi care ați intrat mai târziu în grup, Ramona, Lavinia, Cornelia, voi nu vedeți roțile pe care le-am pus eu de-a lungul timpului și anul trecut și acum 2 ani am mai pus, știți? Dar o aveți pe asta ce a pus Ileana ieri, astăzi. Când a pus? Azi. Astăzi. Ok. Bun, deci se vede. Dacă scrollați un pic pe mesaje în sus, că nu sunt așa de multe, găsiți roata asta. Na, ideea e așa. Dacă... Da, să mai caut. Dar nu, aici văd că nu am pe laptop. Are cineva o roată completată și să o pună pe grup acum să vedem cum arată? N-aș fi vrut să stăm mult pe... Da, uite, Ramona. Bună. Da, Ramona e diferită. Sunt o grămadă de variante pe care puteți să le... Toate sunt bune. Stați să mă uit pe telefon dacă avem cumva... Eu mi-am schimbat și telefonul și WhatsApp. Nu am salvat, știți? Mi s-a... Na, de 1 an, de 2 ani, a trecut ceva. Una cred că o repun acum. Da, o pun pe asta ca să vedeți că jos e așa un model completat, ca să se vadă mai ok. De unde e? În grupul Trăiește cu Scop e sub formă de PDF. Dacă dați un click pe ea acum, puteți să o deschideți și în josul paginii veți găsi cum uniți voi acele domenii. Și veți putea să observați că dacă nu sunteți, să zicem, de 9 sau de 10 în toate ariile vieții, ci la una sunteți de 10, la una de 8, o să fie o roată deformată dacă voi hașurați și colorați acolo. Nu să Dințată. arate. Da. Cum? Care O e? roată dințată, Exact. imperfectă. Bun, și atunci cum se învârte? Nesimetrică, da. Exact, dacă nu are simetrie, ea se poate învârti bine. Nu, normal că nu. Ok, bun. Deci, acum, ce vreau să facem, după ce v-ați acordat o notă de la 1 la 10, veți observa că aveți domenii care necesită atenție specială. E loc de îmbunătățire, nu? Deci avem domenii unde ar trebui să mai lucrăm. Ar trebui, ar fi de dorit. Acum, na. Ar necesita atenția noastră, da. Și ce vreau să facem mai departe, mulțumesc, Simona. Deci ce vreau să facem mai departe este Cu drag. să luați voi și să scrieți câte un obiectiv, 2 sau 3. Da, haideți să o luăm măcar cu câte un obiectiv. Dacă aveți 2, 3 obiective importante într-un domeniu, să ziceți, vreți să vă dezvoltați business-ul, cariera sau jobul, nu știu, vreți cel mai mare rezultat să aveți anul ăsta sau pe relații sociale, nu știu, mă rog, și acolo aveți nevoie de 3 obiective, puteți să setați acolo 3 obiective și în altă parte doar unul sau niciunul. Dar ideea e așa, ca să luăm fiecare domeniu din viața noastră și să ne gândim la un obiectiv pe care am vrea să-l obținem în acest an. Da, deci aia era. Am crezut că ai pus completat așa ca să vadă.
Deci ați văzut roata pe care am pus-o eu pe grupul Trăiește cu Scop de la John Maxwell și cum arată jos dacă nu la fel Da, notele în toate domeniile. Cum? Argentina. da, am Ok. văzut. Bun. Bun. Deci nu e echilibru. Și acum noi vrem să facem cumva să aducem un pic de echilibru și vrem să ne punem obiective mai mici sau mai mari în fiecare domeniu. Ați început să lucrați, să vă găsiți câte un obiectiv? Da. Deci obiectivele pot să fie mărețe sau pot să fie simple. Simple. Sunt persoane care nu sunt așa de complicate. Adică sunt persoane care sunt simple și iubesc simplitatea. Și pentru unii fericirea e să nu știu ce câștiguri financiare să aibă și să obțină nu știu ce excursie pe lună. Pentru altcineva poate să fie să aibă liniște și pace, armonie în familie. Deci și e corect oricum. Adică nu trebuie să fie, pot să fie și obiective din alea care să ne sperie și să lucrăm pentru a le îndeplini sau pot să fie obiective simple. Acum știți și care ați fost în cum să ai un succes real, știți că succesul pentru fiecare poate să însemne altceva. Dacă vorbesc, oare vă încurc de la Nu. așa fugitiv, vă puneți câte un obiectiv pe partea de sănătate, pe familie, pe Dacă aveți întrebări, sigur că puteți să întrebați. E, Scopul nu era să facem noi roata vieții azi, dar scopul este de a ne gândi, La obiective. da, și a ne motiva, a ne inspira în funcție de ce să ne setăm obiective. Adică, uh, poate dacă stăm la, hai, puneți-vă 10 obiective, nu vă vin, că nu, dar dacă le iei așa pe arii de viață, pe domenii, te gândești că, uite, poate și aici la spiritualitate, vreau să fac un pas în față, în credință, nu știu, să ajung cele care sunteți în equip, să ajung să am nu știu câte grupe dincolo de succes pentru a impacta cât mai multe persoane. Acum am îmbinat credința cu misiunea personală. Mai aveți nevoie de un minut ca să... Deci dacă nu vă vin acum 1000 de obiective, nu vă faceți probleme. Scrieți 1, 2, 3, chiar dacă nu aveți în fiecare domeniu, nu e nicio problemă. E ca și exemplu, că după aceea veți putea continua și veți găsi mai ușor și alte obiective
odată ce parcurgem acum acest exercițiu cu câteva exemple. Elena, Magda, ai reușit să creionezi un obiectiv 2-3? Da, sigur. Super. Este cineva care cumva s-a împotmolit? Argentina, cum stai? Ți-ai pus 2-3 obiective? 10? Stați. Microfonul, Argentina, deschide microfonul. Că e bună, sigur, nu mănâncați. Nu? Mă bucur Ia. că a intrat și Alina Muraru. Super. Da, o scris în chat, Da, salut. acum, deci pe chat am văzut acum, pe chat. Da, mi-e un pic așa să urmăresc și chat-ul, să vă văd și pe voi Da. și să am și în față. Da. Deci, Alina Abrudan, tu ai reușit. Ți-ai scris câteva obiective. Ok. Am scris la Bun. fiecare domeniu. Super tare, da? O să vi le mai modificați voi, le mai cosmetizați. Acum e așa, la grosomodo, știți? Deci, Să ne Dar dea chiar mă exemplu, uitam Alina. la John Maxwell, foarte, foarte interesant așa. ce roata? Da, Ai mai da. făcut-o pe aia? Nu-ți amintești? Ba da, Mhm. adică nu Da. mai știu exact care am făcut-o cu Da, cine. vreo Cum două, ai trei am făcut-o? pus. Vreo 3. Ok, bun. Alina Muraru, deci stați un pic să... Da, acum, mă scuzați. Ai reușit să prinzi ce facem noi aici. Da, da. Deci roata vieții Am o făcut pus. roata vieții, nu știu dacă nu se vede cum Da. am pus Deci eu, nu știu. ideea era, după ce ți-ai acordat un punctaj de la 1 la 10 pe fiecare domeniu, Mi-am să acordat, scrii da. obiective. În dreptul Da. fiecărui domeniu, un obiectiv, 2, 3, câte îți vin. Poate în Mhm. unele o să-ți vină 3 obiective, în altul doar unul și poate în unele niciunul, dar după aceea o să mai lucrați ca să aveți totuși uh, obiective în fiecare, mai ales dacă n-aveți nota 10, să zicem. Deci dacă nu ai 10, Da. acolo mai poți să îmbunătățești ceva. Da. Deci după ce ați scris acum câte un obiectiv, 2 sau 3, în dreptul fiecărui obiectiv, scrieți câte un cuvânt, câte o valoare care vă reprezintă și pe care va trebui să o implicați pentru a vă putea îndeplini obiectivul. Cine vrea să dea un exemplu de obiectiv? Alina Muraru, dacă ești la microfon și pe tine te văd acum în față. Pot să zic ce am scris eu aici? Da, unul care nu-i secret, un obiectiv. Așa, să continui cu dincolo de succes, deci să Da, formez grupe, să efectiv să fac ce am făcut până acum. da. Și am mai scris unul pentru distracție și odihnă sau hobby, să continui să învăț și să exersez croitoria. Super, bun. Perfect. Acum, hai să luăm pe ăsta cu misiunea personală, să continui ce ai început de fapt, adică nu ce ai făcut până. Da, deci, ok, bine ai zis tu. Să continui misiunea. Acolo, Da. de ce valori ai tu nevoie, cele mai importante 3 valori? De integritate, Da, respect da, și nu știu dacă asta e valoare, continuitate. da, e o valoare, dar să știi, și curajul e o valoare. Adică curaj și Deci respect, curaj și integritate atunci. Și Respect, curaj consecvența e o valoare. și Deci, ideea e că consecvență, tu da. trebuie să-ți alegi, nu ce spun eu, dar e Da. posibil atunci când vrem să facem ceva măreț și misiune personală, să avem nevoie și de lucruri din astea și dacă Da. nu le avem așa adânc înrădăcinate, noi să ni le cultivăm. Știi? Mhm. Adică, fără consecvență, degeaba zici, vreau să am multe grupe, dar dacă, în fine, oricum n-ar fi corect să zici, vreau să am multe grupe. Obiectivul setat corect în funcție de SMART, acronimul ăla trebuie să fie specific, măsurabil
De Măcar o grupă la 7 săptămâni sau cât durează. Deci, cum termin o grupă, să încep alta. dar poți să ai și câte două, trei în același timp. Eu aveam luni, miercuri și vineri. Odată am avut trei grupe. Deci, în același timp, știi? Și Da, poți să ai numai și că să două într-o pun zi. cel Deci poți să ai puțin, să cinci. fie cel puțin, Mhm, știi? mhm, mhm. Așa vreau să Da. fie, măcar să am o continuitate, știi? Mhm. Da, și atunci poți să-ți spui tu acolo, vreau să am lunar câte o grupă nouă Mhm. sau câte o grupă Da, nouă sau deci să-ți dai X grupe, X, știi? Adică X-ul da. ăla îl, îi dai o cifră și un timp. Da, asta știți că, deci tot am mai zis, obiectivele SMART, ce înseamnă? Specific, măsurabil, de atins, realist. Să nu zic că vreau să-mi cumpăr casă pe Marte, că nu pot. Nu e realist. Și încadrat în timp. Deci asta cred că toată lumea știe ce sunt obiectivele SMART, adică să fie bine formate, bine alcătuite. Au ce e? Au ce e? Au. De atins, Atins, accesibil, așa. de atins, da, deci Ok. ok, deci aveți câte un obiectiv și așa să scrieți câte un cuvânt, două, trei, deci cam trei valori la fiecare, la obiectivul ăsta să zicem, de sănătate, iar îmi vine asta cu să fac sport, să zicem, ca să-mi îmbunătățesc sănătatea. De ce am eu nevoie aici? Nu știu, motivație, știi? Consecvență, disciplină. Disciplina, cred că da, asta cred că ar fi în primul rând, asta ar fi la mine, da, dacă mi-aș dori să fac sport, ceea ce ar fi chiar bine, uh, mi-ar trebui disciplină, cred că. Eu aici disciplina cred că îmi lipsește pe partea asta, pentru că Nu, disciplină în altceva am disciplină. Când e vorba de dezvoltare personală, de credința mea, am disciplină, dar valoarea disciplină, deci o am, dar nu în toate. Și de aia ar Domnule. trebui să avem și disciplina în toate, cel puțin în ariile unde ne dorim o îmbunătățire și unde ne-am setat un obiectiv. Deci de asta corelăm cu valorile noastre. Că avem o valoare, dar nu o folosim poate în toate ariile. Poate nici nu-i cazul, deci de-aia e bine de văzut ce trebuie ce arme să pun aici, cu ce arme lupt, nu? Mhm. Da. Și acum dacă v-ați scris niște valori care credeți că vă reprezintă și de care ați avea nevoie pentru îndeplinirea obiectivelor, am putea să mergem un pic mai departe și am notat aici citatul ăsta lui Lao Tzu: o călătorie de 1000 de mile începe cu primul pas. Uh, E foarte important, nu numai să le avem setate acolo și na, nu știm ce acțiune avem nevoie și să nu acționăm. Deci contează primul pas care va fi de făcut acum. Dacă vreți și aveți în minte un pas prim pe care știți că îl veți putea face, puteți să vi-l notați acolo. Și corelat cu asta m-am gândit și la zicala. Cum se mănâncă un elefant? Știți, cine știe să zică. Deci Bucată cum cu bucată. Nu? bucată cu bucată, Cornelia, mulțumesc. Deci, aici avem, se mănâncă bucată cu bucată și am văzut eu undeva într-o agendă frumoasă, fix poza unui elefant, puteți să faceți așa, un elefant, da? Un elefant imens, trompa nici nu prea contează, mai mult trunchiul, îl împărțim în 9, ca și cum am jucat X0. Ați jucat vreodată? Ați făcut așa un pătrat sau ce-o fi și ați împărțit-o așa în 9 pătrățele. Și am putea să scriem acolo în fiecare pătrățel câte un micro-obiectiv. Adică acelea ar fi acțiuni concrete care să ne ajute pe noi și deja acolo puteți să scrieți primul pas dacă îl aveți în minte. Deci măcar să scrieți acum
un prim pas pe care ați vrea să-l faceți în dreptul unui obiectiv pe care vi l-ați scris pe foaie. Dacă vă vine și la următorul un prim pas, scrieți-l și pe acela. Vă las așa 2-3 minute în care puteți să scrieți câte un pas, dacă aveți doi pași, dar ulterior, ca și temă de casă, dacă veți vrea, faceți așa, elefantul ăla, împărțiți-l în 9 și acolo, deci chiar acum puteți să-l desenați ca să vă aduceți aminte, și acolo veți împărți un obiectiv mare în 9 micro-obiective. Deci o noime o împărțim sau o bucată de elefant Elefantul întreg îl împărțim în în 9. 9, ok. Da, în 9. 3 linii, adică, mă rog, acum în 9 am zis eu așa, ca să nu uit. Acum îl împărțiți în bucăți, în cât vreți, în cât considerați că aveți nevoie. Faceți 2 linii pe orizontală, 2 pe verticală. Eu am zis orizontală și am arătat pe verticală și am zis verticală așa. Mă rog, invers. Deci împărțiți așa și în pătrățele, în bucățile pe care vă scrieți micro-obiective. 1. Voi suna, nu, micro-obiectiv 1, să sun 10 persoane sau să cer contacte de la Equip, că zicea Alina de vrea să aibă grupe. Cu cine trebuie să vorbesc? Persoanele. Să iau legătura cu persoane. Apoi să formez grup de WhatsApp, o comunitate în care să adaug persoanele, să-mi stabilesc data de început și așa mai departe. Deci, na, am dat exemplul ăsta. Dacă vreți să lucrăm și pe alt exemplu, spuneți voi ce... Deci ăsta ar fi un pas următor, să-l împărțim în 9 micro-obiective. Șapte, mai avem 3 slide-uri, deci. Ce v-aș mai spune? Simona, ai vrut să întreb ceva? Nu. Că ai microfonul deschis. Ce aș mai Da. zice aici, că am putea să clasificăm obiectivele astea, cum avem aici planificarea obiectivelor mari. Obiectivele pot să fie mari și le împărțim în micro-obiective și începem cu primul pas, adică călătoria de 1000 de mile și, mă rog, dar mai pot să fie obiective importante, dacă vreți să faceți o clasificare în funcție de importanța lor. Și atunci le luați așa, după priorități și mai puteți să țineți cont și de obiective necesare. Acestea sunt acelea pe care le facem că trebuie sau că avem nevoie. Acum, nu mulți rezonează cu cuvântul trebuie să fac. Că zici, mă, e forțat și nu-mi place, dar sunt lucruri care chiar au nevoie de, care chiar trebuie făcute. Adică nu putem să neglijăm total sănătatea noastră, să zicem, să ne prefacem că totul e în regulă și deci chiar trebuie să avem grijă și de sănătatea noastră. Eu m-am gândit foarte mult la cuvântul ăsta trebuie și am ajuns la concluzia că nimic în viața asta nu trebuie, ci totul facem cu un anumit scop. Păi așa Nici ne măcar să încurajăm și în mâncăm nu trecut. trebuie, Mhm. dar mâncăm pentru ca să trăim. Da. La concluzia asta am ajuns. Deci, în momentul în care utilizez trebuie, înseamnă că eu îmi doresc să ajung undeva și ca să ajung acolo trebuie să urmez niște pași. Trebuie să urmez. Mhm. Da. Da, așa Da, am deci simțit așa în nevoia să NLP intervin, scuzați. nu eram încurajat să folosim cuvinte din astea cum trebuie sau încerc. Că dacă spui încerc, te învârzi într-un cerc, știi? A, vrei să faci nu știu ce, încerc. Încerc și eu să vin la sesiune
și atunci cumva te tot învârți într-un cerc. Acum eu zic că sunt doar niște cuvinte, totuși, da, într-adevăr, din NLP știm că nu e ok să folosim negații și să folosim cuvinte Da. negative și că noi putem să ne controlăm gândurile și să avem grijă ce semănăm în mintea noastră. Da, foarte adevărat. Dar pe mine cuvântul trebuie, da, așa, de multe ori mă motivează. Mhm. Da, acum, da, mulțumesc mult, Ramona. Scuzați că am intervenit. Am simțit nevoia să o fac. Nu, da, chiar ne bucurăm. Mulțumesc. Deci chiar e ok. Că așa ne putem și noi celelalte observa ce cuvinte folosim. Dacă eu reacționez bine la trebuie sau nu reacționez, poate și acum se vor gândi și colegele noastre, mai dacă îmi zice cineva, na, că trebuie să fac ceva, cum reacționez eu? Și poate că o să lucreze ca să schimbe lucrul acesta, știi? Să transforme. Că dacă te trezești și zici, trebuie să fac curățenie sau trebuie să merg la serviciu și tu nu, tu nu ești ok cu, nu reacționezi bine, atunci poți să schimbi cumva vocabularul și să folosești cuvinte. Vreau să merg la serviciu pentru că îmi dă o satisfacție sau na, îți găsești ceva, ori motivația intrinsecă, dacă o faci cu plăcere și cu drag, ori dacă nu, măcar motivație extrinsecă. Că de acolo îți vin niște bani și siguranța familiei, care familia e importantă și atunci deja te pune în acțiune, te mobilizează. Nu? Ramona, ai vreun obiectiv pe care vrei să-l dai ca exemplu sau ce valori ca să ne mai inspirăm? Eu am găsit așa câte un scurt obiectiv la fiecare. Și asta am Super. reușit să scriu. Fizic, mi-am făcut toate analizele și mi-a găsit deficit la ceva și mi-a dat un tratament. Și mi-a scris ca și obiectiv urmarea tratamentului. Aici am nevoie de consecvență, ambiție. Practic mi-am împărțit tratamentul pentru 3 luni de zile în fiecare zi. La familie, mi-am dat, la fizic mi-am dat un 7 datorită acestui lucru. La familie mi-am dat un 8. 6 sau 7? 7. 7. La familie mi-am dat un 8. Pentru că în ultima perioadă am cam pierdut legătura cu foarte multe rude din mediul meu familiar care au fost plecați prin străinătate. Bineînțeles, ei mi-au mai scris. Eu, cu păreri de rău, nu prea am reușit să le mai răspund. Acum, Și numai aici, puțin te opresc. Deci ești la familie, acum depinde. Pentru mine e foarte importantă familia, dar eu mă refer la familia restrânsă, știi? Familia mea de apartenență, nu familia de proveniență, mătușa, bunicul, știi? Deci, adică, na, nici eu nu am. Pentru familia extinsă nu am timp, dar eu consider că la familie stau destul de bine. Familia ce mă interesează pe mine, na, știi? mhm. Și asta foarte bine în familia, să zicem, Mhm. familia noastră, cu toate Restrâns. că din 3 membri anul trecut am rămas cu 2, adică eu Drag. și copilul. Dar relațiile sunt destul de bune, de asta m-am raportat și la familia la care primesc un sprijin și m-am dus și către familia extinsă, Mhm, adică mhm. părinții, frații, verișorii și toți ceilalți. Pentru că Da. este important să știi acolo pentru tine, mai ales Uite, vezi în ce situații de genul ăsta. conștientizare ai avut. Bun, aici, mare conștientizare, da. La timpul liber mi-am dat un 9 Da. și aici probabil că uh, aș mai vrea să mai fac timp ca să citesc, timp pentru mine, timp ca să reflectez. Și aici o să am nevoie de foarte multă disciplină. Și în așa fel încât să-mi prioritizez toate celelalte activități, în așa fel încât să mai găsesc un pic de timp liber. Asta e că ca să pui într-o parte trebuie să iei din alta, știi? Că, na, Mhm. asta e. Lupta și la mine, da.
La emoții tot mi-am dat un 9. Probabil că aici sunt puțin mai așa. Adică mi-aș dori ca să mă axez pe emoțiile mele autentice. Să nu mai există un transfer între ceea ce simt eu autentic și emoțiile celor care intru eu în contact, eu fiind o fire foarte empatică. Mhm. Probabil că aici o să am nevoie tot timpul să-mi reamintesc de ce mă simt așa acum, care sunt emoțiile mele și care nu sunt emoțiile mele, să fac foarte bine diferența. Și probabil că și aici o să am nevoie de puțin, ca să zic așa, autocunoaștere personală. Și probabil că și un pic de ambiție, dacă stau bine și mă gândesc, în așa fel încât tot timpul să pot să fac un reminder. Așa ar trebui să mă simt eu? Am un motiv să mă simt așa sau nu? Păi vezi, o să-ți vină autocunoașterea și celelalte valori din întrebările pe care ți le vei pune, că ai zis că o să-ți pui întrebări și asta o să te ajute foarte mult. Da. La mediu mi-am dat tot un 9. Pentru că în trecut mi îmi plăcea foarte mult să mă plimb pe jos, să stau în natură, în mijlocul naturii. De exemplu, când eram în perioada seminarului, poate părea puțin macabru, îmi plăcea foarte mult să-mi iau câte o carte să mă duc în cimitir și să citesc. Era foarte liniște. Um, Aici nu mai am cum să fac acest lucru, dar ca și obiectiv mi-am propus să fac câte o plimbare în parc cel puțin o dată pe săptămână. Mhm. Și probabil că și aici o să am nevoie tot de puțină disciplină ca să îndeplinesc acest obiectiv. Dacă mai găsești și Uh, altceva așa pe parcursul săptămânii, pe lângă disciplină, te rog să scrii ca să mă inspir și eu, că nu mi-ajunge doar disciplina, aș avea nevoie, poate îți vine ție vreo idee, știi? exact. Acum asta mi-a venit mie acum, probabil că da, cu siguranță mai îmi trebuie mai multe lucruri. La creștere personală, în plus, mi-am dat un 10. Îmi place foarte mult să învăț lucruri noi. Și ca și obiectiv, cu toate și aici am stabilit un obiectiv, să învăț zilnic cel puțin un lucru nou. Mm. Când eram la seminar, tot în perioada respectivă, în primii ani de facultate, aveam obiceiul ca să-mi iau Dexul, să-mi notez un cuvânt nou și în ziua respectivă să-l utilizez în mai multe contexte, în așa fel încât să mă obișnuiesc cu folosirea acelui cuvânt. Era un obicei bun, m-a ajutat mult. Și de asta am spus din nou în continuare un obiectiv să învăț un lucru nou. Aici n-am găsit ce am nevoie. Resursele mele personale. Exercițiul ăsta l-am făcut eu în urmă cu vreo 2 ani, 2-3 ani, de ziceam că zilnic să învăț și chiar am reușit, dar mi-am umplut și caiete, dar nu mai știu ce valori am pus eu atunci în mișcare ca să mă ajute să fac asta, să rămân constantă. Dar dacă mi-aduc aminte, îți scriu pe grup ca să... Mhm. Da, doar așa ne inspirăm una de la cealaltă. La viața socială, la prieteni, m-am referit la prietenii mei adevărați, care sunt într-un număr de 4, și care știu că sunt acolo pentru mine, indiferent de oră, indiferent de timp, indiferent de problemă. Și ca și obiectiv mi-am pus să-i valorizez mai mult. Cu siguranță sunt zile în care um, probabil că simt nevoia să vorbească mai mult cu mine sau în momentul în care, adică simt că nu-i valorizez la adevărata lor valoare, adică nu le acord ceea ce ar avea de multe ori nevoie. Mhm. Și aici, ca și valoare personale, este să-mi activez mai mult empatia față de persoanele din jur, adică să încerc să mai mult să mă pun în locul lor, să îi valorizez, să le ofer mai mult timp, mai multă atenție. Contează mult și bineînțeles, să ambiționez de cel mai multe ori, că noi așa facem. La finanțe, uh, mi-am pus să mobilez noul apartament. Undeva în martie o să mă mut la un alt apartament nou construit, va fi gata blocul unde vreau să mă mut. Și aici probabil că pe lângă faptul că o să-l plătesc, o să am nevoie să-l mobilez. Cu plata apartamentului m-am descurcat, dar o să văd cu mobilare. Așa, la muncă și carieră, și aici m-am dat tot un 9.
Anul trecut am luat excepțional, anul ăsta urmează să fiu avansat în grad. Ei, cam ăsta va fi obiectivul, să fiu avansat în grad. Super. Aici nu depinde de mine, depinde foarte mult de circumstanțe, adică cine va fi director la momentul respectiv și la ceilalți. Aici n-am găsit nicio resursă, pentru că e total independent de mine. Mhm. Iar la spiritualitate, aici tot nouă mi-am pus, pentru că uh, nu mi-am îndeplinit un obiectiv, adică să realizez mai bine și să conștientizez faptul că aveam o vorbă și acum o utilizez cel mai multe ori, este în araba veche, nihil sine deo, adică nimic fără Dumnezeu. Aici, probabil că de cel mai multe ori am tendința de a crede că eu pot să fac anumite lucruri. Nu pot să, adică să realizez și să conștientizez că nu există nici măcar un fir de păr din capul meu nu se mișcă fără voia lui Dumnezeu. Și să accept și lucrurile bune și lucrurile rele, fără ca să mă afecteze într-un fel sau altul. E dificil, e greu, dar nimic fără Dumnezeu. Da, e frumos. Da. Foarte frumos, Ramona, și îți mulțumim pentru tot ce ai împărtășit. Bun, acum eu nu o să stau să vă întreb pe fiecare ce ați spus. Aveți un exemplu aici de la Ramona în fiecare domeniu. Poate ați primit inspirație, poate aveți deja și voi câte unul, două sau mai multe obiective, ceea ce m-aș bucura. Dar pe grup veți putea să împărtășiți dacă vreți sau să-mi trimiteți mesaj. Astea ar fi obiectivele, dar nu știu cum să corelez cu valorile sau orice întrebări și orice vă stau la dispoziție. Bun. Acum, așa pe scurt, aș fi vrut să întreb dacă Elena, Iliana, Cristina, sunteți la zi? Ați reușit să vă stabiliți, da? E ok? Da, da. Lavinia, că nu v-am menționat. Elena, deci e ok pentru tine? Bun, mă bucur. Că roata vieții ai mai tot făcut-o, dar acum ai câteva obiective care ți-au venit în minte, poate deja le aveați voi setate, dar poate nu la modul ăsta și acum vi le-ați creionat și cumva capătă poate un pic mai... De la ce femeie ai luat-o? Am crezut că cu noi vorbește Simona. Bun, să mergem un pic mai departe, deci țineți cont și de obiectivele acelea mari, importante și necesare, dacă vreți să le clasificați și altfel, le prioritizați în funcție de importanța lor, de valorile voastre. Bun, ce am vrut să mai pun? Sunt tot pe share, așa-i? Am pus aici o Da. analogie cu, dacă știți și am mai spus eu pe grupul și povestea asta pe care profesorul le-a spus-o studenților cu borcanul și cu pietrele, știți, vă amintiți povestea asta? Eu nu. Nu. Ok, haideți că o să o citesc foarte rapid. Povestea borcanului, da? Am mai vorbit noi la lecția de priorități odată. Deci un profesor a intrat într-o sală plină de studenți și a pus pe catedră un borcan mare, gol. Apoi a scos un săculeț cu pietre mari și le-a pus una câte una în borcan până când nu a mai încăput niciuna. I-a întrebat pe studenți, borcanul este plin? Studenții au răspuns, da. Profesorul a zâmbit și a scos un alt săculeț cu pietre mici, le-a turnat în borcan, iar acestea au intrat printre spațiile dintre pietrele mari. A întrebat din nou, acum este plin? Studenții, puțin mai nesiguri, au spus, probabil da. Profesorul a scos atunci un recipient cu nisip și a turnat încet în borcan. Nisipul a umplut toate spațiile rămase. Din nou a întrebat, este plin? De data aceasta, studenții au tăcut. La final, profesorul a luat un pahar cu apă și l-a turnat în borcan până la refuz. Apoi le-a spus, lecția este aceasta. Dacă nu pui mai întâi pietrele mari, nu vei mai avea loc pentru ele. Pietrele mari reprezintă lucrurile cu adevărat importante din viață. Familie, sănătate, relații, credință,
valorile, sensul vieții. Deci, fiecare aveți niște valori și poate să difere, dar în mare cam în asta se cuprinde, da? Familie, sănătate, relații, credință, valori. Deci, pietrele mari sunt cele mai importante lucruri pentru voi, pentru fiecare. Pietrele mici sunt lucrurile importante, dar pe plan secund. Muncă, proiecte, responsabilități zilnice, da, sunt importante, dar pe planul secund. Apoi urmează nisipul. Nisipul sunt detaliile mărunte, agitația, lucrurile urgente, dar neesențiale. Și în cele din urmă apa reprezintă timpul, timpul risipit, distragerile, lucrurile care umplu viața, dar fără să o hrănească. Deci dacă începeți viața cu nisipul și apa, dacă adăugați, nu va mai rămâne loc pentru ceea ce contează cu adevărat. Deci cum mai pui? Că după aceea dacă nu mai poți să pui pietrele mari, dacă ai umplut cu nisip și apă, nu? Mesajul cheie, succesul real nu vine din a face mai multe lucruri, ci din a pune în primul rând lucrurile corecte. Am legat de mastermind-ul care tocmai s-a încheiat. Deci, știți că am tot menționat despre priorități. Acum, fiecare are prioritățile lui în viață, dar repet, în mare, în pietrele mari, cred că fiecare regăsiți ori familie, ori sănătate, ori relațiile, ori credința voastră, valorile personale sau sensul vieții, care poate fi pentru fiecare puțin diferit sau mai mult diferit. Da, acum, dacă ați mai auzit analogia asta foarte bine, v-am adus aminte de ea Mulțumim. cu mare drag. Trebuie să ținem cont atunci când ne setăm obiective și de lucrurile acestea. Bun. Ca să facem așa încă un mic exercițiu pentru a ne evalua timpul, vă uitați un pic peste întrebările acestea și să vă gândiți ori acum, ori putem să lăsăm ca și temă de casă, să vă gândiți unde vă petreceți timpul și să faceți o listă cu 5-6 activități sau locuri unde vă petreceți cel mai mult timp zilnic. Pentru că vă va ajuta să vedeți unde sunt hoții de timp. Să-i depistați, să prindeți hoții de timp și să vedeți unde puteți să modificați, să îmbunătățiți. La ce puteți să renunțați ca să scoateți apa și nisipul din borcan și să puneți pietrele acelea mari și importante. Deci se vede share-ul, da? Exercițiul Da, da. evaluarea timpului. Bun. Acum, întrebarea a doua, despre activitatea dominantă. Care este activitatea care îți consumă cel mai mult timp în mod constant? Că s-ar putea să vrem să facem un business în mediul online și să căutăm să stăm în mediul online pentru, să zicem, intru pe Facebook să fac postări ca să arăt ceva la lume. Deci să exprim ceva. Și, de fapt, până să fac postarea aia care ar fi o postare de 3 minute scriu text, 2 minute atașez o poză și am dat post, eu să stau să dau scroll și să citesc tot felul de lucruri care nu mă ajută. Dar știți că puteți să dați unfollow și nu mai urmăriți dacă vă intră... Deci nu mai urmăriți chestiile care nu vă ajută cu adevărat. Am dat un exemplu, dar poate să fie diferit. Sunt unii care zic, păi eu nu stau pe Facebook, pe TikTok, astea sunt prostii. Da, dar stau la televizor sau și ascultă știri negative și își umplu mintea cu cine știe ce gânduri și își pierd timpul aiurea. Legat de Întrebare? schimbare, dacă vă notați, întrebarea ce anume ar trebui modificat pentru a te alinia mai bine cu prioritățile tale. Dacă le notați întrebările sau nu, oricum pot să vi le dau ulterior, să vă dau materialul, dar ca idee, Da.
acum, spunând întrebarea, rostind-o eu, poate deja ceva v-a venit în minte legat de ceea ce faceți sau ar trebui să faceți. Bineînțeles, corelat cu obiectivele pe care vi le-ați stabilit deja acolo. Și după aceea să ținem cont de primele 3 priorități. Dacă v-aș întreba, așa la cald ce ați răspunde? Care sunt cele mai importante 3 lucruri din viața voastră acum? Ați ști să le ziceți așa, rapid. Și dacă Familie, spiritualitate, odihnă. spiritualitate, odihnă și primul care, că n-am auzit. Familie. Familie, super. Deci le-ai notat, le știi, adică le visezi și noaptea îți vin în minte. Da, foarte fain, Ileana. Și dintre aceste 3, care e cel mai important lucru pentru tine în acest moment? Nu doar să-mi spui că poate zici familia sau credința, nu. Un lucru pe care l-ai face în direcția celor 3 pe care mi le-ai zis. Sau cel mai important, unde crezi că e de lucrat? Păi la toate este de lucrat pentru a perfecționa. Ok, dar așa, cel mai important, unde necesită cea mai mare atenție acum? Sau... Păi, cred că acum trebuie să acord timp fiului meu pentru că are un copil mic și cumva să stau în jur așa, dar să stau așa înțelept. Mhm. Da, și eu consider că, da, într-adevăr, este un lucru foarte important să-ți să-ți faci rolul de bunică sau De soacră. sacră. Da, cu înțelepciune. Să-ți faci rolul Așa, cu înțelepciune. exact. Da, înțelepciunea știm că ne vine de sus. De sus, da. Fără asta nu se poate, adică, da, toate încredințate în mâna lui Dumnezeu, inclusiv familia, că singur. Da. Bun, și întrebările de evaluare cam astea ar fi. Poate vi le-ați notat și am ajuns și la capătul lecției pe care mi-am propus să o parcurgem. Așa ca și pași zilnici, deci avem nevoie de pași zilnici către succes, către atingerea obiectivelor, către îndeplinirea priorităților, dacă vreți. Pentru că știm că acțiunea zilnică ne va duce mai aproape de obiectivul nostru. Fără acțiune, rămânem tot în punctul acela. Și aș vrea să vă gândiți, pe baza răspunsurilor date de voi, ce ajustări puteți să faceți în rutina zilnică pentru a alinia mai bine timpul cu obiectivele voastre? Mm. Să punem în practică. Poftim, Argentina? Să punem în practică. Exact. Dar ce anume? Deci ce ai putea pune în practică imediat? Pasul care ar fi necesar, primul pas. La lucru. Curaj. Să începem. Cu piciorul drept. Și dacă te-aș întreba de 5 ori lucrul ăsta, deci să spun 5 întrebări de un fel. Deci, așa, ok, te-am întrebat, care acțiune? La lucru, bun. Ce lucru? În succesul care l-am, în grupul care l-am, în Mhm. compania care sunt. Prima dată, relația cu Dumnezeu. Mai concret, mai în adâncime, ce ar fi necesar să faci chiar
Mâine dimineață, că în seara asta e târziu, să zicem. Să mă scol cu bucurie. Ok, Să și mulțumesc mergem mai în pentru adâncime. Deci îți viața pui o mea. întrebare cu adâncime de 5 ori. Te duci mai profund. Ce înseamnă bucurie? Da, când încep ziua cum trebuie să o încep, cu lucru, să văd ce am de făcut. Da, acum dau dreptate la agenda, pus în agenda. Ce eu nu folosesc agenda, nu mă, mi-e grea. Da. Și pe telefon, dacă ar fi să pui digital, să scrii notițe acolo. Da, am pus degeaba. Hmm. Nu o folosesc. Poate ți-ai setat ceva pași puțin cam prea mari. Poate ar trebui să mergi așa, cum ai zis acum, să mă scol cu bucurie. Ce ar trebui, ce te-ar motiva sau ce ai face concret și mai concret, dacă îți pui întrebarea? Nu știu, poate puteai zice E, să încep cu o rugăciune și să cer să mă ghideze Dumnezeu, să... Nu, că depinde, da, Dumnezeu e cu noi. Ne Bun, dă. și dacă Da, te-aș trebuie întreba ce specific ai cere lui Dumnezeu să te ghideze, ce ai vrea să-ți dea? să mă ajute în lucrarea care sunt dacă este voia Lui. Da, dar să încep. Dar trebuie să-ți clarifici foarte bine care e lucrarea. Păi da, în lucrarea am un grup de coral în care sunt. Să mă scol dimineață, să-mi văd agenda și să mă uit întâi, să merg, să mă spăl, să-mi beau liniștită apa și să văd agenda și să încep să-mi croiesc pașii. Să Mhm. sun, să vorbesc la telefon, Să suni și să vorbești la Da. telefon e același lucru. Întrebarea e să suni pe cine, adică câte persoane în cât Da. timp. Ar trebui cel puțin să sun 10 persoane, dar eu azi n-am sunat, și n-am sunat, eu m-a sunat persoana respectivă. Asta cu Da. ar trebui, întreabă pe Ramona dacă e ok. Ar trebui să suni. Trebuie. Chiar o să faci? Trebuie. Și dacă Trebuie. chiar trebuie, chiar o să faci? Deci, ideea e așa că dacă vrei să suni sau trebuie să suni 10 persoane și n-ai sunat niciuna, e clar că nu o să suni 10. Deci n-are rost să setezi, trebuie să sun 10 persoane într-o zi. Deci nu. Trebuie să sun 10 persoane sau vreau să sun 10 persoane în 5 zile. Atunci, câte voi suna în prima Măcar zi? așa. Măcar așa, o persoană pe zi. Și Da. să crești, Care, știi? Așa, deci nu poți să Treptat. zici că din prima 5 persoane. Nu, începe cu una, în a doua zi două, în a treia zi poate trei, știi? Și tot așa să mărești progresiv. da, normal să creștem. Chiar dacă nu ne răspunde, dar trebuie să cresc pozitiv, nu negativ. Deci ai nevoie de acțiune și de motivație, Exact. dar Nevoie de motivația pentru acțiune. acțiune. Ok. Mai este cineva aici care are nevoie de acțiune și de motivație, ori una dintre cele două? Deci acțiune, toate aveți nevoie de acțiune, dar nu știu dacă vă lipsește motivația. Pentru că ce vreau să vă spun, dacă mai este cineva ca și Argentina, că simte că trebuie să facă multe, dar nu începe să facă nimic, am putea să continuăm iar, să ne luăm parteneri de responsabilizare, dacă vă doriți. Două câte două. Uite, Deci, Argentina uite, are nevoie, și da? eu mi-am tot propus cu cheltuielile, dar n-am reușit niciodată. E și acum tot și parcurgând noi împreună și cum am mai tot citit, am mai intrat în diferite, deci am zis, măi, uite, deci probabil poate să fie un blocaj la mine în relația cu banii, pentru că am înțeles că e important să știi, să acorzi importanță, să vezi unde se duce fiecare bănuț. Da. Și ți-ai Am descărcat și o nevoie. aplicație cumva pe telefon? Mi-am descărcat, nu. O, dar sunt în magazin Play o grămadă. Eu am vrut să vă dau vreo trei într-o zi, dar după aceea am uitat. Deci aveam acolo, da.
Flori, Da. a zis bine Alina, Elena, soția Dan Mogoș ce a murit. Mhm. Tot, 5 bani. Dacă cheltuia, tot scria. Și seara când venea seara să culce, să uita la listă. Asta nu Mhm. trebuia să cumpăr, asta nu trebuia să cumpăr, Da. asta nu trebuia... Da, trebuia să Pentru că cumpăr asta. sunt nevoi și dorințe și trebuie să avem foarte Da. clar în minte ce nevoi avem să cheltuim și ce dorințe. Și atunci, ca să nu renunțăm la nevoi, că avem nevoia de o casă, avem nevoia de o mobilă sau cum zicea Ramona, deci atunci va trebui să renunțăm un pic la dorințe. Deci nu o să merg în vacanță anul ăsta că vreau să-mi iau mobilă, nu? Sau, mă rog, deci să țineți cont, dacă pentru cineva e mai importantă dorința decât nevoia, asta iar e treaba lui, știți? Deci, dar să facem diferența între nevoi și dorințe. Poate pentru mine ceva e o nevoie și pentru altcineva lucrul ăla e o dorință. Și Da, important și da. de transmitem. Pentru că dacă noi nu acordăm importanță și asta, pe atunci clar, pentru Exact. noi nu sunt importanți banii și atunci Da. cum ne așteptăm dacă Da. noi nu acordăm Da. și ne punem focusul acolo? Deci dacă aveți o rată, de exemplu, aia e o nevoie, adică e nevoie să o plătiți, nu să vă faceți o dorință să vă luați un concediu și să mai faceți o Manulam. rată. Zic, știi? Adică sunt lucruri care clar sunt nevoi, pentru că ne pot costa și sunt care sunt doar dorințe. Lavinia zicea că iar prinde bine un parteneriat de responsabilizare. Nu știu dacă mai sunteți dintre voi. Puteți să luați legătura voi între voi sau să scrieți pe grup dacă vreți cine își mai dorește așa să-și ia partener de responsabilizare. Cu ce pot eu să vin Da. înapoi către voi? Cu 3 întrebări, să zicem, pe care, cum am mai făcut în trecut, în fiecare zi să vă puneți 3 întrebări și să vă răspundeți la ele. Practic, veți răspunde acolo. Am bifat sarcina X, am satisfacția aia și am întâmpinat o provocare în direcția aia și sau mă confrunt cu situația asta. Deci puteți să, na, dar putem să A fost formulăm foarte niște bine. întrebări, le formulăm standard și Mi-a în fiecare motivat zi să răspundeți doar acționez. așa. 1, bifat, 2, nu am putut sau 3, nu știu ce, știți? Deci să nu vă tot trebuiască să vă scrieți mult și să pierdeți timp cu a vă trimite mesaje. Ideea e când ai un partener de responsabilizare că oarecum na, te trage de mânecă și atunci tu ești nevoit să faci acțiune și să îți faci pașii pe care i-ai de făcut în îndeplinirea sau atingerea obiectivului. Da. Cam asta e. Acum, nu știu, asta rămâne să discutăm pe grup, dacă vreți și partea de responsabilizare. Deci cam atât am vrut astăzi să împărtășesc și să lucrăm împreună. Nu știu cum vi s-a părut vouă ceea ce am făcut noi astăzi, ce am lucrat aici. De fiecare dată Interesant. bine, eu cred. Și ne-a dat de gândit și ne-a pus acolo să ne gândim la pașii care îi și facem. Deci nu Mhm. să rămânem doar la nivel de dorințe și pași. Da. Am mai avut în grupul acesta, am mai avut diferite lecții așa pentru sesiunile gratuite, una pe lună. Vreau să facem și în luna următoare, în februarie, chiar dacă acum suntem pe final, 26, undeva cam peste 3 săptămâni maxim, să mai ținem o întâlnire. Întâlnirea din februarie să aibă loc undeva la jumătatea lunii, de la jumătate un pic mai încolo. Pe Mă 14 bucur, aprilie, Alina, februarie. Cum? Pe 14 februarie. La mine e sărbătoare în 24 februarie, atunci sărbătoresc, e aniversarea căsătoriei mele, în rest sunt dispusă, disponibilă. Da. Deci, da, vedem, când doriți și când, da, acum ziua luni, cred că e destul de ok, nu? Sau luni sau vineri. Bun, ca idee de ce ziceam că am putea să, dacă ar mai fi cineva interesată, știți că am mai ținut lecții de educație financiară, dacă ar fi interes pe partea asta, putem să ținem o lecție de educație financiară. Nu știu cât e de mare interesul pe partea asta. Pentru luna februarie sau dacă nu, o prelungim mai încolo.
tot așa ca idee, nu știu în ce stadiu sunteți cu partea financiară, fiecare. Dacă vă găsiți la nivelul că ați început să economisiți și nu știți ce să faceți cu bănuții ca să nu se devalorizeze și lucruri de genul ăsta, puteam să aduc ca și invitată, v-am zis, o expertă pe partea asta de investiții, Da. economii și investiții, și i-aș dorea să vină la mine în comunitate, deci gratuit, știți? Deci dacă vreți și dacă este interes, pot să o aduc pe Ildiko să vină alături de voi și să vă spună un pic cam ce puteți face și ce e așa cât de cât sigur pentru partea de început. Da. Să știți că are o importanță foarte mare, cu cât mai... Deci ziua pentru investiții și pentru economii cea mai potrivită ar fi fost ieri, dar următoarea cea mai importantă e astăzi, adică nu așteptăm 10 ani sau nu știu cât, că na, contează. Și eu sunt așa mai la început cu investițiile, dar mă bucur că na, se vede că. Acum o să aștept părerile voastre, eventual o să mă gândesc la 3 teme și o să fac un sondaj pe grup să votați. Tema 1, 2 sau 3. Și în funcție de dorința voastră o să mergem următoarea lună pe altă temă. Da, aș fi vrut să vă mai zic că aș vrea să organizez un mastermind plătit cu 300 și ceva de lei, tot așa cred, 360 de lei, 4-5 sesiuni, dar n-am pregătit o prezentare pentru voi dacă ar fi să fie. M-am gândit la un mastermind tot așa pe baza resurselor de care noi putem beneficia cei din Maxwell Leadership, cum să fii o persoană cu influență, pentru că ar pica foarte bine după că noi am făcut Pune Zisul la încercare cum să ai un succes real și cum să fii o persoană cu influență, cred că v-ar ajuta enorm pe cele care vă gândiți Da. să aduceți ceva în societate, să adăugați valoare printr-un mod sau altul. Fie că vreți să ajungeți la persoane să le spuneți despre sănătate, cum avem aici câteva persoane dintre voi care faceți lucrul acesta, și nu puține. Da, o văd și pe Cristina, Lavinia, Elena, la Argentina. Da, nu știu dacă și Ileana, mă rog. Da, cred că ar prinde bine mastermind-ul acela, dar o să vin cu detalii și pe partea asta. Și cine o să dorească, vedem câte ne strângem. Dacă am fi din nou tot așa 9-10 persoane, ar fi super ca să ne organizăm, să începem undeva către sfârșitul lunii februarie. Na, între timp ținem legătura pe grup, orice întrebări aveți, vă stau la dispoziție. Să-mi aduceți aminte eventual, nu știu, Alina, Budan, dacă mi-aduce aminte să fac sondajul, să ne gândim la 3 teme și să vedem care ar fi mai dorită. Și ce am mai zis, dacă am mai zis că vin cu ceva resurse, să-mi aduceți aminte, bine? Vă pun acum întrebările astea, materialul pe care l-am parcurs pe grup, ca să puteți să vă mai uitați dacă e necesar. Și vă Da. rog să nu lăsați doar așa cum ați pus obiectivele acolo, ați pus niște pași, vă rog să și acționați și să împărtășiți cu noi fiecare mic succes. Și să vă gândiți la pași mici. Dacă n-ați făcut până acum salturi, nu știu cât de cosmice sau așa, să faceți pașii aia mici de bebe. Contează consecvența, știi? Alina, spune-le. Alina e cu pașii aia, dar îi face, nu se lasă ea, nu... Și atunci, după un an, deja... E mai se vede, tânără. nu? Da. Întrebări, dacă vreți un gând de final să împărtășiți într-un minut. E totul ok? Da. Elena Slabu, mă bucur că ți-ai făcut timp și ai venit alături de noi. Sper că vii și data viitoare. Familia, sunt ok? Rolul de bunică merge înainte? Da, da, e bine, mergem înainte, cu încredere. Mulțumesc mult că ești alături și pentru seara valoroasă care ne-ai Eu mă oferit-o gândesc tot astăzi. timpul la voi, la fiecare persoană în parte din grupul acesta trăiește cu scop. Chiar mă rog pentru voi și mă bucur că sunteți alături de mine.